cu mine! Da? Oare cine o fi? Deci asta merge acolo și apoi e Jelly Jam! Și urmează la Cartonito! Viața pe planeta Gembo e mai palpitantă ca oricând. Cu noi aventuri grozave, multă acțiune și veselie. Planeta Roman nu se predă niciodată! Distrează-te cu jocuri video cu regele. Nu vezi că am o întâlnire importantă? Sau arată-ne ce poți pe ringul de dans. Ne vom amuza cu toții. Intră în ritmul muzicii care te va purta în lumea magică Jelly Jam. Episoade noi, în curând, numai la Cartoonito.